Bună și bine v-am găsit la un nou live. Astăzi vreau să vă arăt cum o să scoteți muzică fără nicio aplicație și fără niciun ban. Prima oară trebuie să intrăm pe YouTube. Să mai întâi să vă arăt ce melodie am, da? Așa, am așa. Dani Mocanu, format Cinurn, Jador și X Lino Golden, muzice și am și cu Nicolae Guț, două. Că am mai făcut un videoclip și le-am scos, dar nu-mi place videoclipul că n-a ieșit frumos, așa că mai fac încă unul. Așa, și intrăm aici. Stați așa puțin, o să luăm netul și o să... Da? Scrieți ce muzică doriți voi. Până ce o să mai mâncăresc cu salam. Florin Salam, da? Asta nu aud. Deci, să o auzim. De ce să-mi bătrâne să mor, să-mi las copii? O să ascultăm încă, să vedem asta. Da, o să ascultăm asta. Da, asta. Stați, trebuie să trimiteți aici, da? Deci, trimiteți. După aici, copiază linkul. L-am copiat, ieșim afară, da? Și scriem aici video YouTube converter video, da? O să de aici. După aia apăsăm aici la YouTube to memp 3 conter, da? Apăsăm aici de pătrățelul ăsta, apăsăm, ținem apăsat 3 secunde și aici unde vedeți lipire, apăsăm așa și apoi apăsăm aici, da? Și apăsăm aici și se instalează, poate nu se instalează, da, că îmi vine mic ceva din astea, da, tot așa, să ies afară și o să revin după ce o să mi se încarce, bine? Mai ținem un pic apăsat și acum apăsăm înapoi și ținem un pic apăsat. Și acum se descarcă. Da? Acum asta că se descarcă. Da? Florin Salam încă nu s-a descărcat. Ba, gata. Uitați. Și dacă vreți să descărcați și video, tot așa. Regina lumii, când te miști, faci ca Lamborghini. Bum, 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 bum.
Hai să o scoatem și pe asta. Tot așa, copiază Mincu. Să vă spun ceva, îmi place mult de ea, îmi place cum zâmbește, se vede că mă vrea, îi dau ceva să bea. Dăm înapoi pe Google. Tot pe ăla pe care mi l-am arătat, ăsta. Și facem tot la fel. Apăsăm aici. Nu, aici. Apăsăm aici pe pătruțelul ăsta lipire, converter. Și apăsăm aici așa. Dar nu să meargă din prima, poate nici într-a doua. Poate dintr-a treia, poate a patra. Și acum se carcă, se descarcă, vedeți aici. Și acum se descarcă, să vedeți. Ce nebunie de femeie bună ca o pixă hit, meriți pusă pe repeat. Asta e, se mișcă pe B. Cam atât a fost și cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, dați un like, un subscribe, să vă abonați la canalul meu Copsel de Florin. Și ne revedem la videoclipul următor. Pa!